Să facem pentru toți băieții, special pentru toți băieții din străinătate, să le dea Dumnezeu sănătate și numai bine. Hai să le facem ceva frumos pentru ei. Hai băieții și un Paște fericit. Informația poate gânde la ora de la cu dor de la cineva de hai la poate gânde la ora de la cu dor de la cineva de hai la poate gânde la tinca la cu dor de la pădiță la poate vânde la tinca la cu dor de la pădiță la informația de băieții. Mi-a trimis bădița ca de la pe poșta de la ora de la Mi-a trimis bădița ca de la pe poșta de la ora de la eu i-am pus-o înapoi la pe bădița de la oi la eu i-am pus-o înapoi la pe bădița de la oi la Informația mândra mea cu aluniță la vino acasă, dai guriță la mândra mea cu aluniță la vino acasă, dai guriță la vino seara pe seara la mi scutur m-a noptat la vino seara pe seara la mi scutur m-a noptat la